Vă mulțumesc pentru invitația dumneavoastră de a vorbi la reuniunea de astăzi despre un subiect pe care l-am denumit scurt. Reuniunea chirurgilor din Moldova, o veritabilă școală de chirurgie în perioada comunistă, despre care dumneavoastră știți destul de puțin. O perioadă gri, în care nu puteai participa la congrese în afara țării, n-aveai acces la reviste și tratate de ultimă oră și totul era îngrădit. Ideea reuniunilor din Moldova aparține doctorului Iacomi de la Piatra Neamț în perioada anilor 1970, mai precis în 1971, care împreună cu îndrumătorul metodologic al județului Neamț, profesorul Costache Lazar, de la clinica noastră, Clinica 1 Chirurgie, au plănuit să organizeze o serie de conferințe regionale care în timp au devenit naționale și care s-au bucurat de un real succes. Sufletul organizatoric al acestor reuniuni a fost însă doctorul Răzeșu. Și aveți aici în imagine pe doctorul Iacomi, profesorul Lazar și doctorul Răzeșu. Dar cine era doctorul Gheorghe Iacomi? Aflăm date despre el dintr-un articol apărut în Însemnări Reșele, chiar a doctorului semnat de doctorul Răzeșu. Deci Gheorghe Iacomi s-a născut la Munte, la Piatra Neamț, în 1914, într-o familie de intelectuali de origine italiană. A intrat la Facultatea de Medicină din Cluj, apoi s-a transferat la București, pe care a absolvit-o în 1939 cu examenul de licență cu magna cum laude. A efectuat și studii doctorale, devenind doctor în științe medicale, deci acest lucru în acea perioadă nu avea prea mare importanță. În 1947, doctorul Iacomi ajunge la Piatra Neamț și are o idee genială. Aici exista un spital modern pe vremea respectivă, construit în 1935, în perioada regelui Carol al II-lea, amplasat la poalele muntelui Pietricica, și doctorul Iacomi caută la Iași și în alte centre universitare oameni tineri care vreau să pornească un lucru nou. Și găsește 12 curajoși din toate disciplinele și pornesc o aventură în noul spital de la Piatra Neamț, în care chiar au făcut de la început să fie o atmosferă universitară. Prin pasiune a reușit să creeze la Spitalul Județean, unde el era medic primar și șef de secție și chiar director de spital, o veritabilă după ambianță clinică universitară, nu numai la chirurgie, ci și în toate disciplinele. În chirurgie, el era cunoscut ca un chirurg cu mâini de aur, un profesionist care opera oriunde, în tot județul Neamț, pe Valea Bistriței. El era un mare iubitor de natură, eu chiar așa l-am cunoscut, când eram extern prin anul 4, la clinica profesorului Oblu de neurochirurgie de la Socola, când domnia sa a venit cu doamna să fie operată de o hernie de disc. Și chibițând în fața ușilor sălilor de operație, mi-a spus multe povești despre Ceahlău și de atunci am adorat și eu acest munte sfânt și aproape în fiecare an, el urca Ceahlău de vreo 10 ori pe an, mă duceam pe Ceahlău. Chiar a scris o monografie despre muntele Ceahlău. Eu am cunoscut aceste reuniuni în anul 1972 și vedeți aici, în fața hotelului Ceahlău, toată clinica noastră. Da? Aici este Pusi Diaconescu, profesorul Costache Lazar, șef de lucrări Dolinescu, profesorul Chifan, care era tot șef de lucrări, maestru clinicii, profesorul Vladimir Buțureanu, conferențiar Victor Strat, doctorul Conia, care era tot chirurg și era șeful direcției sanitare, și subsemnatul.
De ce veneam cu mare plăcere la Piatra Neamț? Pentru că, în afară de faptul că aici aveam și noi voie să prezentăm lucrări după ce eram bine verificați, dar era și o atmosferă de bucurie, de relaxare. Și vedeți aici pe malul Bistriței, pe același mare chirurg, profesorul Puțureanu și cu domnul profesor Lasă. Și aici, în sala de conferințe, din perioada de după 70, îl vedeți pe profesorul Puțureanu la peste 80 de ani, doctorul Iacomi, conferențiarul Strat și profesorul Lasăr. În 1973, eu n-am participat la reuniuni, dar în 1974 era deja a treia reuniune, tema era traumatismele hepatice, iar clinica noastră a prezentat leziunile hepatice la politraumatizați. Am rămas uimit de experiența pe care o avea secția de chirurgie din Piatra Neamț, mai mare decât clinica noastră universitară. Erau multe accidente de muncă și față de noi avea mai multe cazuri. În 74, la Varia, noi am prezentat și 5 cazuri de limfangioame chistice ale mezenterului. În 1975, în septembrie, la debut, aceste reuniuni erau de toamnă. A avut loc o nouă reuniune cu traumatismele abdomenului, în care clinica noastră a prezentat traumatismele splinei, coordonată lucrare de profesorul Chifan și cu toți din echipa sa. Am analizat 32 de bolnavi cu traumatisme ale splinei și atunci am îndrăznit să inițiem acel tratament conservator. Deci aceste reuniuni ne ofereau posibilitatea să discutăm, să ne contrazicem, să venim cu argumente, mai ales noi care eram echipa tânără și vreau să facem ceva nou. Bineînțeles că a fost respins acest tratament conservator și s-au adus argumentele leziunilor în 2 timpi ale splinei care puteau pune viața în pericol. Aici aveți un tabel scris de profesorul Chifan, da? Tabel care trebuia trecut pe calc, fotografiat, făcut diapozitive, era greu. Diapozitive care intrau într-un aspectomat, care din când în când se mai blocau. În 1976, reuniunea a avut ca temă, pentru prima dată, abdomenul acut și în abdomenul acut ulcerul perforat. Era a 5-a reuniune. La această reuniune era un raport ținut de profesorul Lazar, făcut de obicei de noi. Noi am făcut atunci atitudinea terapeutică în ulcerul peptic perforat, așa, dar să vedeți cine venea în 1976 la Piatra Neamț. Profesorul Șuteu, da? De la Spitalul de Urgență, da? Azi Floreasca. Profesorul Simici și doctorul Nicolae Angelescu, viitor profesor și președinte ASRC, la 23 august, la București. Profesorul Toader de la Cluj. Doctorul Andriu de la Ploiești, un chirurg fantastic. Din Moldova, alături de chirurgii din Piatra Neamț, adică Iacomi și doctorul Răzeșu, au mai participat. Doctorul Ionescu de la Botoșani. Conferențiarul județean la Spitalul de Urgență din Iași. Conferențiarul Mânecan de la a doua chirurgie, de la Parhon. Chirurgi din Hunedoara, din Giurgiu, din Alba Iulia, din Galați, era doctorul Covrig, da? De la Roman, doctorul Socor, de la Bacău, doctorul Popovici, un chirurg foarte bun, de la Tecuci, doctorul Hâncu, tatălui Sorin, un chirurg excepțional, de la Simeria, da? Și în general din toată țara. Eu eram doctorandul profesorului Puțureanu, ultimului doctorand, deci peste 80 de ani avea profesor. Da? Iar pentru mine această reuniune a fost foarte utilă pentru că am adunat întreaga experiență românească. Am înregistrat toată sesiunea de la cap la coadă și am reușit să îmi dau seama care era situația în teren privind ulcerul peptic perforat. Clinica noastră a prezentat atunci valoarea comparativă a diverselor metode de tratament în perforațiile ulceroase, pe 247 de cazuri, pe când profesorul Șuteu avea
peste 1000 de cazuri. S-a vorbit atunci de vagotomie, care era proscrisă în peritonite, pentru că se spunea că face o mediastinită. Noi eram contra rezecției, deși profesorul Buțureanu era cel care a scris o carte la editura Mason din Paris, care s-a bucurat de un real succes, privind un număr impresionant de rezecții gastrice pentru ulcerul peptic. Am promovat această metodă, dar cu mare greutate, pentru că în clinica noastră era aproape prohibită. Tot la această reuniune, colectivul profesorului Chifan a avut ca lucrare reintervenția după sutura ulcerilor perforate, analizând 46 de bolnavi cu stenoze piloroduodenale, așa zise după sutura ulcerului perforat. Dar de fapt era evoluția ulcerului, pentru că nu exista tratament medical la vremea respectivă. Am mai comunicat ulcerul perforat acoperit și sindromul de concomitență hemoragiei perforației, un sindrom așa născocit de profesorul Dolinescu, care, da. A fost o reușită această reuniune, a 5-a reuniune. În 77, când influența doctorului Rezescu începea să fie din ce în ce mai mare, s-au mutat reuniunile în primăvară, 12-13 mai. Tematica a fost chirurgia colonului și alte subiecte, pentru că se promova caracterul ăsta interdisciplinar care nu exista în vremea respectivă. Noi am comunicat aspecte clinice și terapeutice în afecțiunile pseudotumorare rare ale colonului și ocluzia colică prin invaginație. În 1978, tot în perioada de primăvară-vară, deci în luna iunie, a avut loc a 7-a reuniune cu temele chirurgia pancreasului și chirurgia litiazei coraliforme. Noi am avut 2 lucrări, experiența în diagnosticul și tratamentul pancreatitei acute, și aici se confruntau 2 atitudini care erau prezente în țară, dar și în clinica noastră, unii care vreau să intervină chirurgical de principiu, și aici era profesorul Dolinescu, care de fapt făceau laparotomie și infiltra cu xilină sau novocaină capsula pancreatică, și cealaltă echipă, profesorul Chifan, care era mai rezervat și care spunea că nu e bine să intervii chirurgical în puseu acut. A doua variantă, bineînțeles, că s-a adeverit. Nu aveam prea multe pancreatite, foarte multe veneau de la Cluj, unde era și mai multă litiază biliară, și aveți aici tabele scrise de profesorul Chifan despre pancreatită cu tablou clinic și paraclinic. Am mai publicat tot atunci pseudochisturile pancreasului, aveam numai 10 cazuri, cei de la Cluj aveau vreo 30. Și am urmărit acest subiect în decursul anilor. În 1979, da, la a 8-a reuniune, temele au fost ulcerul postbulbar, varicele și fracturile humerusului. Noi clinica noastră, am comunicat ulcerul stenozant din perspectivă clinică și terapeutică și doctorul Chifan ne-a pus să adunăm și fracturile de diafiză humerală, care erau destul de multe într-o perioadă de aproape 20 de ani, 4400 de fracturi în general, din care humerale destul de multe, jumătate din ele fiind operate, și atunci se introduceam metode mai noi de tipul plăcii înșurubate. În următorul an, 1980, da, deja ajunsesem la a 9-a reuniune, tema a fost litiaza biliară. Echipele de la Cluj au venit cu foarte multe cazuri. Noi am publicat derivațiile biliogestive în chirurgia litiazei căii biliare principale. După cum am mai spus, atmosfera acestor reuniuni era una de emulație profesională, în care fiecare echipă aducea contribuții originale. Iar noi, cei mai tineri, aveam ocazia să participăm la discuții și să învățăm din experiența marilor
clinici din întreaga țară. Și o să vedem. Chiar înainte de 80, aceste reuniuni erau conduse aproape în totalitate de doctorul Virgil Răzeș. Și să vedeți ce frumoasă întâlnire între un om născut la Șes, la Brăila, în 1956, deci mult mai târziu, și omul de la munte. Da? Ca și Iacomi, doctor Răzeșu și-a făcut teza deși nu cred că se cerea pe vremea respectivă, cu traumatismul hepatic, subiect foarte nou pe vremea respectivă. A lucrat în perioada din 63 până în 2002, fiind șef de secție la secția de chirurgie din Piatra Neamț. Un spirit vizionar, promotor al colaborării interdisciplinare și mai ales al noului în chirurgie, fondatorul și organizatorul regiunilor chirurgilor din Moldova, a avut tăria să continue aceste reuniuni peste ani. Dr. Răzeșu nu numai că este un chirurg de excepție, un intelectual, este și scriitor, a scris peste 10 romane. A înființat în 93 editura care poartă numele, în care a publicat 48 de titluri de lucrări medicale. Unele le cunoaște și dumneavoastră, fiindcă ați dat examenele după ele. Da? A publicat carte muzicală, da? Dicționare, volume de literatură. A primit numeroase premii, printre care și membru, o onoare de fapt, membru titular. Este cel mai vechi membru titular al filialei Iași, Academiei de Științe Medicale, iar recomandarea a venit direct de la profesorul Ion Șuvar. Minte scripitoare, spirit organizator, scriitor rafinat și suflet ales, doctor Răzeșu, pe care se află în sală și care va vorbi mai frumos decât mine despre aceste reuniuni, merită toată aprecierea noastră. În anul următor, da, tot în perioada 29-30 mai, a avut loc a 10-a reuniune, care a avut ca temă, da, vagotomia. Deci experiența în vagotomie la Piatra Neamț era mai mare decât a noastră în clinică universitare la Iași. Și traumatismele complexe ale membrilor. Noi am prezentat leziunile membrilor politraumatizați și tradiții și înnoiri în ulcerul duodenal, reflecții pe 3120 de intervenții. În următorul an are loc a 11-a reuniune, tot în luna mai, cu un subiect foarte delicat, complicațiile chirurgiei digestive. Țin minte că atunci, înainte, doctorul Chifan m-a chemat și a spus: măi, vezi că îți lipsește ceva, n-ai citit o carte. Zic: ce carte, domnul profesor? Am citit toate cărțile care mi le-ați dat. Păi este o carte cu chirurgia, complicațiilor chirurgiei abdominale, având ca autori un confrate de la cealaltă clinică. Zic: n-am citit-o, domnul profesor, într-adevăr. Uite, acum aveai ce spune. Noi nu prea aveam complicații și nici nu prea știam să tratăm aceste reintervenții, așa că lucrările cu care noi am participat erau puierile cumva, da? Reintervențiile pentru complicațiile chirurgiei gastrice în ulcerul perforat, în special, și aici ne refeream la stenozele după sutură, reintervenții după apendicectomie, care erau niște banale, și complicațiile în chirurgia cancerului colorectal cu fistulele, care erau destul de puține. A 12-a reuniune are loc la Durău, tot în mai, și are ca temă ocluziile intestinale și, bineînțeles, actualități chirurgicale. Noi am prezentat mai multe lucrări: ocluzia colică tumorală, optimizarea prognosticului chirurgical, invaginația intestinală la adult, forme rare de ocluzii intestinale, chirurgia ocluziilor la vârstnici și, ca noutate, acalazia cardiei, lucrare pe care o făceam cu cei de la gastroenterologie, care ne ajutau cu manometrii. De-abia atunci să început să se introducă în practica medicală, în țară mai ales. Ne făceau pH-metrii, ne demonstrau că bolnavii după operația Hela sau reflux
Și așa am ajuns să facem o operație minimă antireflux, închiderea unghiului lui His. În anul 1985, a 13-a reuniune, are loc toamna. Am prezentat atunci doctorul Diaconescu actualități în boala Bazedov, el a scris și o carte. Doctorul Chifan și echipa lui, din care făceam și o parte, actualități în cancerul tiroidian, parcă prevesteam accidentul de la Cernobâl, iar eu am prezentat lucrarea tratamentul preventiv al tromboemboliilor în chirurgie, care a fost atent urmărită și care a dus la concluzia tratamentului obligatoriu anticoagulant în chirurgia generală, care să înceapă în momentul inducției anestezice. Deci erau un soi de, după discuțiile și concluziile care se făceau ca niște protocoale. Da? Suntem în anul 1986, deja șeful clinic era profesorul Strat și îl vedeți aici în imagine la deschidere. În 1986 noi am prezentat multe lucrări având ca subiect abdomenul acut, care era o temă aproape permanentă și în care s-a prezentat abdomenul acut în experiența clinică antichirurgie. Eu am prezentat ulcerul perforat, elemente de prognostic și făcusem un program pe calculator la vremea respectivă. Abdomenul acut de cauză biliară, cancerul gastric hemoragic, forme particulare de ocluzie intestinală, pancreatită acută biliară. Și am avut lucrări noi împreună cu Cezar Daniel, care este fondatorul radiologiei intervenționale, și profesorul Stanciu, fondatorul endoscopiei intervenționale. S-au prezentat lucrări privind angioplastia, radiologia intervențională în ictere și hipertensiunea portală, endoprotezarea endoscopică în stenozele esofagiane maligne, lucrări care erau acceptate imediat la conferință. Pentru că doctorul Răzeșu tocmai asta vrea, da? Să promoveze colaborarea interdisciplinară și actualitățile. Pentru mine anul ăsta este foarte important, deoarece era prima dată când, pe baza lucrării cu scorul matematic făcut pe calculator, am primit un premiu, da? O ceramică, un cap de domnișoară, da? La care s-a gândit doctor Răzeșu. Și ce era interesant era maniera de acordare a acestor așa zise premii. Deci, înainte de a începe sesiunea, pe scaune era un chestionar cu toate lucrările care se prezintă și fiecare din sală care audia lucrarea trebuia să pună un punctaj, avea o scară, da? Pentru mai multe puncte. Nu putea ieși din sală, fiindcă cineva l-aștepta și îi cerea acest cartonaj. După care, până la sfârșitul congresului, să totaliza și cine lua cele mai multe puncte, lucrarea respectivă era premiat. Nu conta că vii de la profesorul Juvara sau de la profesorul Las. Trebuia să-ți iasă un număr mare de puncte pe aceste chestionare. O manieră originală. În 1987, da, reuniunile au devenit primăvara, deci în luna mai, era aceeași temă eternă, abdomen acut, în care noi am prezentat ulcerul perforat, relații clinico-statistice, abdomen acut de cauză biliară, cancerul tubului digestiv, cauză de abdomen acut, hidatidoza, cauză de abdomen acut, probleme de indicație și tactică în coloproctectomie. Această reuniune s-a ținut la Durău. Și aici aveți poza de la sfârșitul reuniunii. Și vedeți aici cine era, da? Cine își mai amintește. Deci aici este profesorul Mircioiu, de la Clinica Întâia Chirurgie de la Cluj. Și aici avem 3 generații de profesori. Deci este Mircioiu, profesorul Funariu și aici este profesorul Gicu Ionescu. Sunt 3 generații de profesori. Și aici este o doamnă, Eva Lehrer, cred că o chema, da? Aici este doctorul Strat, da? Aici este profesorul Angelescu, da? Aici este
doctorul Nicolae Constantinescu, care era un animator al acestor reuniuni. Și vreau să vă spun, era prezent la toate reuniunile. Profesorul Nicolae Constantinescu a fost un om al excelenței și al echilibrului, un dascăl adevărat, da? Se trăgea dintr-o familie de doctori. Tatăl său a fost chirurg militar. A terminat facultatea cu media 10. A format zeci de generații de studenți, sute de medici. A fondat disciplina anatomie clinică, care era obligatorie în anul 4 și mai ales la rezidențiat. Avea un modul de anatomie cu mult înaintea noastră. Da? A scris multe cărți, tratate de anatomie chirurgicală, dar era un cercetător aprins. Deci el a studiat celulele stem. A introdus, spre exemplu, măduvă osoasă de la cobai în camera anterioară a ochiului la iepure și s-a format acolo un os. A intuit, deci suntem, vedeți, înainte, deci 80, a intuit acest potențial chiar în revascularea miocardului după infart. De-abia după 30 de ani un neamț a patentat această metodă. A primit premiul Academiei de Medicină, nu de Chirurgie, de la Paris, pe care nu s-a putut duce să-l dea pentru că nu i-a dat nimeni pașaport. A venit ambasadorul Franței și a adus medalia de aur. Da? Om de cultură și om al spiritului civic. A fondat Alianța Civică. A păstorit o revistă foarte importantă. Revista Memoria, revista Gândirii Arestate. Era un anticomunist convins. Ne spunea că Ceaușescu o să pice. Era regalist. Noi nu credeam că... Dar s-a adeverit foarte repede. A fost după Revoluție, dar în timpul Revoluției a făcut o chestie extraordinară. Era de gardă la Colțea, chiar în momentul Revoluției. Mare noroc pentru cei care au fost împușcați, destul de mulți, majoritatea tineri, care au fost aduși imediat la Colțea. A salvat peste 28 de oameni tineri cu diferite plăgi împușcate. Da? A operat 3 zile continuu. Pentru fiecare bolnav a făcut un dosar medical foarte bine argumentat, care l-a depus la procuratură pentru a afla cine a tras în acești tineri. Da? Doctorul a murit, nici până astăzi nu s-a dezlegat această dilemă. Un om curajos, un om deosebit. Și aici îi vedeți printre care și pe doctorul Nicolae Constantinescu, profesorul Laza. Aici este profesorul Burlui de la București. Da? Profesorul este și profesorul Mircioiu. Mergem mai departe și ajungem în anul 1988, în care, bineînțeles că erau aceleași teme, abdomen acut. Și noi am participat cu multe lucrări. Una dintre ele era angioplastia percutană, sutura mecanică în tratamentul diverticulelor epifrenici. Dar în acest an, în 1988, s-a întâmplat un lucru fantastic, pe care l-a realizat doctorul Răzeș. Jupânul chirurgiei românești, patronul, da, care era profesorul Ion Juvara, de la Spitalul Ion Cantacuzino din București, elevul lui Hortolomei, care se născuse pe Plaiuri, la Murgeni, în județul Vaslui, împlinea 75 de ani. Profesorul i-a organizat, doctor Răzeșu i-a organizat o seziune omagială, în perioada în care n-aveai voie să vorbești să omagiezi pe altcineva în afară de Ceaușescu. Toată lumea tremura. Ne așteptam să fie arestat doctorul Răzeșu. Da? Bineînțeles că direcția sanitară și organizația de partid s-a delimitat de subiect, nici nu au participat, s-au făcut că nu vede.
Iar această omagiere a fost ceva colosal. Au venit toți chirurgii din România, n-aveai loc unde să stai. Sala teatrului, tineretului de la Piatra Neamț era neîncăpătoare. Doctorul Răzeșu a oferit un bisturiu de aur și toți cei care l-au cunoscut, mari profesori, au fost participanți și a fost un moment pe care nu poți uita într-o viață. Și îl vedeți aici pe profesorul Juvara, profesorul Strat de la noi, profesorul Prișcu, profesorul Bancu, Nae Constantinescu, despre care v-am vorbit. Da? Și vedeți, Răzeșu, Nae Constantinescu și profesorul Strat, care era șeful clinicii noastre, coorganizator al acestei reuniuni, da, de la Piatra Neamț. Și cred că asta este fotografia, vedeți, juca Mireasa Mută, cu participanții, da? Și îl vedeți pe marele profesor, da? Profesorul Juvara, sunt și eu pe aici pe undeva, cred că ăsta sunt, cu toți mari chirurgi, și aici pe undeva este Nae Constantinescu, da? Și alături de el este profesorul Vereanu, da? Profesor de chirurgie infantilă, cu care Juvara fusese coleg de grupă. Și vedeți aici, da? Pe participanți, la momentul de după omagiere, aici este profesorul Burlui, profesorul Strat, profesorul Bancu de la Cluj, un profesor foarte mare, Nicolae Angelescu, profesorul Juvara, profesorul Dolinescu, conferențiar. Dar cine era Juvara? Juvara făcea parte din acea generație de aur a Facultății de Medicină din București, din generația care a făcut parte George Emil Palade, da, născut la Iași, premiat Nobel. Dimitrie Vereanu, pe care vi l-am arătat în poză, da? Panait Sârbu, care un mare ginecolog. Numai profesorul Palade a scăpat. Ceilalți, și mai ales Juvara, după ce a venit regimul comunist, au făcut chiar pușcării. Și se spune că Juvara aflată în Balta Brăilii, unde era acolo acel lagăr de forțat de muncă, într-un loc foarte izolat, comandantul închisorii a făcut unul cer perforat. El i-a pus diagnosticul, da? Avea în acea infirmerie și un anestezic local și cu anestezie locală, i-a suturat ulcerul perforat cu ac simplu și cu ață sterilizată și l-a scăpat pe comandantul închisorii, care îi persecutau, îi băteau, da? Asta era omul. Bineînțeles, au scăpat repede din închisoare, fiindcă au intervenit chiar, cred că Hortolomei și l-a scăpat. Da. Profesorul Palade, nepotul lui Emil Palade, care a fost profesor, care trăiește, este profesor de chirurgie, a fost profesor de chirurgie la Spitalul Municipal. Îl descrie pe profesorul Juvara, că era un om frumos la suflet și în gând, o personalitate fascinantă, da? Care avea o bibliotecă extraordinară. Era pasionat de munte, într-adevăr, și cred că asta l-a adus la Piatra Neamț. Da? Un clinician de excepție. Și eu am fost la cursurile lui, la multe cursuri postuniversitare. Am stat mult la Cantacuzino. Și iubea pe moldoveni și era o atmosferă în clinică extraordinară. Și era un clinician născut, țin minte că a venit o doamnă doctoriță operată de cancer de sân care avea o pericardită hemoragică și care s-a prezentat în cabinet profesorul, eram acolo, o căzut jos, da? A pus urechea pe pieptul ei și o dat seama despre ce e vorba, o chemat cu o seringă, i-a făcut puncție pericardică și doctorița a scăpat, nu pentru multă vreme. Era un chirurg de excepție. Profesorul, doctor Răzeșu, îl aprecia foarte mult și profesorul pe el. Da? Doctor Răzeșu a scris chiar o carte despre el prin 1993, da? Despre profesorul Ion Juvara, dascăl și promotor al chirurgiei românești. Cred că îndemnat de doctor Răzeșu, el a scris profesorul, peste 3 ani, în 1996, cred,
o carte excepțională, da? Așa a fost, amintirile unui chirurg. Și aici aveți o adeverință pe care mi-a dat-o mie în perioada respectivă, după ce am participat, după ce am fost la un stagiu de perfecționare în clinica dumnealui. Nu numai Juvara venea în fiecare sfătuire, reuniune, era prezent. Noi stăteam cu gura deschisă. Făcea o lecție, cum se făceau antici în amfiteatre. Da? Toată lumea îl asculta. Aici îl aveți pe profesorul Chiricuț, un alt mare moldovean, născut la Bârlad, da? Care a înființat Institutul de Oncologie de la Cluj. Și aveți aici doctorii la Bârlad, da? Coco Teodorescu, vedeți? Aici doctorul Botezatul, care a avut o revistă Însemnări bârlădene, doctorul Grigorovici, care e tatăl lui profesorul Grigorovici la a treia chirurgie, profesorul Ciuce, care a fost la a întâia chirurgie la Cluj și subsemnatul. Eu m-am lipit foarte rapid de profesorul Chiricuță, așa am aflat că scrie și poezii și după ce s-a pierdut puțin după acest eveniment de la Piatra Neamț. Fiul domniei sale, un mare reputat radiolog în Germania, mi-a promis și mi-a adus cartea tipărită de poezii a profesorului. În 89, noroc că această reuniune s-a ținut în mai. Noi am avut o singură lucrare, aspecte tratamentul chirurgical în peritonite. Da? A venit Revoluția și lucrurile s-au schimbat radical. Am scăpat în exterior, la congrese mari, da? Și ne așteptam ca aceste reuniuni să dispară, fiindcă se pierduse interesul pentru reuniunile tradiționale care se făceau în țara noastră. Dar dr. Răzeșu a avut o idee extraordinară și a reușit să mențină aceste reuniuni încă o perioadă foarte bună de ani. Și lucrul care l-a făcut cel mai important, începând din 1992, este că a adus alături de noi pe chirurgii din Moldova. Deci a reunit chirurgii români de pe ambele maluri ale Prutului. Și reuniunile au devenit niște reuniuni de suflet. Și aveți aici în imagine pe profesorul Strat, pe profesorul Maloman, Eugen Maloman, un chirurg extraordinar, care are multe tratate. A scris și cu noi un tratat împreună și cu doctorul Răzeș. Vedeți aici o altă imagine în care îl avem chiar pe Grigore Vieru, da? L-aveți pe Maloman, Nae Constantinescu l-aveți aici, doctorul Răzeșu, da? Aceste reuniuni erau a tuturor chirurgilor din Moldova. Este extraordinar, da? Anul următor a fost a 20-a reuniune, a fost un congres național cu foarte mulți participanți. Noi am comunicat orientări actuale în chirurgia ocluziei intestinale de natură tumorală, factori de prognostic în ocluzii intestinale, perforația diastatică în ocluzia intestinală, invaginația intestinală la adult. Și vedeți aici o altă imagine în anul următor cu chirurgii din Moldova și toți chirurgii din Moldova, cei mai mari chirurgi pe care a avut Moldova, da? De peste Prut, da? Academicianul Ghidirim, da? Un român adevărat, fost ministru al sănătății, Maloman pe care l-a stat. Și aici profesorul Hotineanu, da? Care a inițiat transplantul hepatic la Chișinău împreună cu Vlad Brașoveanu, da? Mai trăiește doar Ghidirim. Aici este un profesor din Germania. Și vreau să vă spun că prin aceeași tendință de a promova nou, la Piatra Neamț a fost un focar de propagare a chirurgiei laparoscopice, pe care l-a susținut dr. Răzeșu și o țin minte că am venit cu foarte multe lucrări de chirurgie laparoscopică, doctorul Pesamosca, care era o somitate și toți îl iubeam, și eu îl iubeam. Așa s-a ridicat și a spus că este o chirurgie periculoasă, s-a luat de mine chiar și a spus că la copil niciodată nu va intra chirurgia laparoscopică, dar domnia sa nu a avut dreptate. Doctor Răzeșu a ieșit la pensie.
un alt hop. Nu mai avea resursele financiare să susțină o astfel de reuniune care cerea mulți bani, timp, relații. Și au trecut câțiva ani care s-a întrerupt această activitate, dar nu știu cine a făcut ca șef de secție să vină doctorul Iosif Chiosoghi, absolvent nu de Iași, ci de Târgu Mureș. El a venit să susțină la noi, la Iași, teza de doctorat, care avea ca subiect traumatismele craniocerebrale, îndrumate de profesorul Ciurea de la București. Și m-a rugat să fiu referent la teză. Și am spus, dragule, eu cu mare plăcere sunt, că îmi place această activitate. Dar spune o condiție. El cine știe la ce să fi gândit? Și am spus, uite-te, reiei reuniunile chirurgilor Moldova. Dar ce să fac? Cum mă duc eu la doctor Răzeșu? Nu îndrăznesc. Măi, Iosif, tu faci următoarea chestiune. Dai numele acestor reuniuni, reuniunile Iacomi Răzeșu, și prin prestigiul lui Răzeșu toată lumea o să vină la aceste reuniuni. Și într-adevăr, lucrul acesta s-a întâmplat, da? Și lumea a continuat să vină după Revoluție, cu mare drag, da? Din toată țara, la aceste reuniuni până în ziua de astăzi. S-a prăpădit Chiosoghi la pandemie. Și vedeți un alt fenomen, da? Care nimic nu e întâmplător. Deci un tânăr de 10 ani de experiență în a organiza conferințe medicale, da? Doctorul Liviu Dubei organizează zilele medicale răudăuțene și invită pe un veteran de 40-41 de ani, doctorul Răzeșu, să alăture reuniunea chirurgilor din Moldova în această perioadă lângă Rădăuți. Tema fiind inteligența artificială în medicină. Și fiindcă vorbim de inteligența artificială, eu i-am cerut lui ChatGPT să-mi facă o imagine cu o călătorie inițiatică dintre Piatra Neamț și Rădăuți. Piatra Neamț, unde se găsește din 1499 turnul lui Ștefan cel Mare, care l-ați văzut că a fost tot timpul emblema reuniunilor chirurgilor din Moldova și locul unde este mormântul marelui voievod Ștefan cel Mare și Sfânt la mănăstirea Putna, făcând o escală la Sucevița, unde noi ne găsim în acest moment. Vă mulțumesc de atenție.